v-am găsit la un videoclip astăzi. Reacționăm la toate videoclipurile, adică toate Battle Pass-urile de pe Brawl. Și hai să începem mai rapid. Deci prima oară avem sezonul cu numărul 1. Hai, nota. Hai să facem și cu nota. Deci i-aș pune... ce se... o prostie gigantică. O notă, o 9, cam așa. Că totuși el a fost, hai să nu îl zic, că a fost puțin mai bătrân, așa, mai în vârstă. Cer să fiu, nimeni nu vrea bătrâni, așa. Dar mă cer ăsta, chiar a fost ok. Și trecem la sezonul cu numărul 2. La acest sezon aș da 10, pentru că Sărge a fost prea grozav. Și schimb de la timp. Nu a fost tare. Mă interesează de intro. Gata. Ce un 10. A fost ok. După 2 luni, Brawl ne arată sezonul cu numărul 3. Aș da vreun... Ele n-a fost de genul. 7-8 cam pe acolo. Hai un 8 ca să fiu așa rău. Chiar dacă n-am avut sezonul. O să mă joc din sezonul 1. Din sezonul 1, adică ne-am trecut lui Ghir, m-am apucat și eu de Brawl. Și trecem la sezonul cu numărul 4. Holiday Gateway. Uite, la și acest brawler mi-a plăcut. Aș da un 10. Da, un 10, bă, că e prea grozav, bă. A fost genial sezonul. Dar tirul 1 nu mi-a plăcut la Bellhop. Totuși, și el a fost șmecher, dar că nu prea știu eu să mă joc cu el. Da, și după 2 luni vine sezonul 5. Și poți să vezi și aici primește un 10, pentru că și ăsta mi-a plăcut. A fost destul de bun, bă. Schimb de la tirul 1, adică pe Degel, care... Hai să zicem că e skin-ul preferat, îmi place skin-ul. Are și efecte și plus Ronin Ruffs a fost prea demențial sezonul ăsta, deci un 10 din 10. Deci acest sezon a fost demențial 10. Și eu merită acel 10. Cred că a fost prea tare. Și acum trece la sezonul cu numărul 6. The Golden Gang. Și asta a fost ok. Mi-a plăcut. N-am un 9 pe acolo, un 9. Da, un 9 îi dau. Plus n-am avut Battle Pass-ul. Toate Battle Pass-urile mele au fost sezonul 4, 9 și 10, adică sezonul celălalt care ne aflam. Sezonul ăsta și ce-a vrut 9, 8, 1, 8, 1, 8. 8 chiar ar merita, bă. Că a fost o bătrânică, adică și a fost în vârstă ca Gale. Dar boss-ul merită un 9 pentru că totuși a fost de apropiere. Sau, hai un 10, că a fost chiar tare. Battle Pass-ul mi-a plăcut. A fost chiar foarte bun, adică și ce să fiu să merita pentru bază. Deci ce tare a fost bazul ăla. Deci, el a fost și singura cromat. Mie îmi despre doar 2 cromate, bază și Eevee. Decent. 10 merită. Și trece la sezonul, nu cu numărul 8, care, sincer să fiu, nu mi-a plăcut deloc. Cam atât a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Ne-am data viitoare. Pa, pa!